Ultimul golgheter al României pe care l-a dat Steaua, Claudiu Răducanu, plânge după Ghencea. Steaua era mai inteligentă pe vremea mea, spune Răducanu, care visează și acum golul dat lui Liverpool în 2003. Din 2003, Steaua n-a mai dat niciun golgheter lui Claudiu Răducanu. Nu-i vine să creadă unde a ajuns Steaua să tragă cu dinții de ultimul loc care duce în Europa. Cred că era mai inteligentă Steaua din 2003 decât cea de acum. Eu zic că da, se juca mai bine atunci, în 2003. Se poate spune că Steaua n-are Bulan acum. Asta nu contează neapărat că trebuie să ai Bulan. Un atacant așa pe profilul tău, crezi că Steaua ar fi dat mai multe goluri? Eu cred că da. Claudiu Răducanu nu-l va uita niciodată pe antrenorul care l-a făcut mare golgheter. A fost tata meu. Un antrenor cel mai bun din România. Nu te certa? Nu. Niciodată nu m-a certat. Invitat la Sport.ro, Claudiu Răducanu a fost surprins de prezentatoarele de la Goluri și Goale cu care s-a tras în poză.